Bună fetelor! Astăzi am pentru voi un tutorial despre cum mi-am făcut eu părul așa și dacă vă interesează să vedeți pașii pe care i-am urmat, rămâneți cu mine! Începem prin a secționa părul. În cazul meu l-am secționat în două părți pentru că așa îmi vine mai bine. Luăm șuvițe și pasul următor este să folosesc această placă de la Remington tip col și începem să înrolăm șuvițele pe placă și așa una după alta, cum se vede în imagine. Când am terminat cu prima parte, începem cu cealaltă. Pe cealaltă am secționat tot în două, ca să rămână partea de sus calota singură. Am ajuns la ultima secțiune a părului, iar partea din spate nu mai înrolez pe placă vertical și o fac orizontal, ca să ofer mai mult volum acelei părți în spate. Când am terminat cu placa, încep să separ toate șuvițele de păr, toate buclele, pentru a-i da mai mult volum părului și ca la sfârșit să nu fie atât de marcat, ci să pară mult mai natural. Mă joc cu părul în continuare, îl pieptăn, tot pentru același motiv, ca să îl fac să arate cât mai natural. Când văd eu că părul se vede mult mai natural și mult mai frumos, am să folosesc fixativ, cel de la L'Oréal Net, și punem fixativ în păr până când vrem noi. În continuare iar îl separăm și de data asta chiar îl aranjăm pentru sfârșit. Ideea este să-l tapați, să-l pieptănați, să-l separați până când vă place vouă rezultatul. Eu așa am făcut și da, acesta este rezultatul. Sper că v-a plăcut și vă pup până data viitoare. Ciao!